Deci asta e strada Banului. Ce-o fi fost aici, uite, în curtea asta mare, plină de pom de ăștia salvate ce au crescut, părăsită. Vine din Budișteanu, Colțul Luterană, chiar de la Biserica Sfântul Iosif. Se numește strada Banului, deci, care iese, bănuiesc, în Calea Victoriei, mai mult ca sigur, este strada Banului. Iată, colț e Facultatea de Arte. Uite, chiar în, aici, așa curte mare, ce-o fi fost în ea. Lasă-le, fetiță! Curtea aia părăsită. Ia să vedem. Ah, Stilbei Palace, deci asta e. Acolo se construiește, am înțeles. Au dărâmat și acum construiesc acolo. Asta e Palatul Stilbei. Mamă, ce curte mare a avut. Noi tot în Rahat să te baci. Uite aici autorizația, probabil și cum va fi, cum va arăta. Stilbei Palace. E, bine că măcar rămâne. Uite ce frumos cu statuietele alea. Îl mai renovează, cât de cât de acum. A, și aici foarte aproape de Anzei, e spectatul Carol Davila. În nefrologie sau de ce este asta? Nu știu. Da, da, da. E acolo e piața Anzei. Pe strada Anzei. Biserica Anzei, de fapt. Și asta e blocul. E interbelic ăla cu ceas de sus. Hotel Victorii, a, costă 9. Interesant. A, uite, se vede un colț din ambasada Franței și steagul Franței. Adică al Franței și al Europei, probabil. Chiar acolo. Și se vadă și biserica, dacă bănuiesc, dacă mai din partea asta. Exact, de aici începe Calea Gliviței, din Calea Victoriei până la gara, tot ține Calea Gliviței. Asta e Calea Victoriei, ce circulată e într-o zi frumoasă de primăvară, 3 martie.